Nimic nu se vede. Nimic. Dragilor, țara oașului. Și nu mor mânca lupii, și nu mor mânca lupii. Hai țurai și țurai, hai țurai și țurai, hai țurai și țurai, hai țurai și țurai. Și dacă e joi, e timpul pentru un nou episod din Via Carpatica, magistrala frumoșilor noștri munți. Vă mulțumesc pentru share, like și subscribe. Vizionare plăcută! Cam de aici începe, dragilor, mare aventură. Asta e o fostă cabană silvică de pe vremea lui Ceaușescu, acum săracă e în paragină. În schimb, e o poiană minunată lângă, unde poți campa. În caz de vreo ploaie mare, te poți adăposti și înăuntru. Dar de aici, de lângă izvorul Luna, e începutul aventurii mele. Plecăm spre vârful Pietros, Sfinxul Oașului, și mai departe să nu neapărat cucerim, ci să descoperim munții României, Carpații, țara Oașului și mai departe Igniș și tot așa. O să numesc aventura Via Carpatica, nu știu dacă există un nume pentru creasta Carpaților. E un proiect făcut și de alții, din câte am citit, și prin alți ani, prin anii, nu știu, 70, 80, nu știu câți au început, au dus la bun sfârșit această nebunie. Eu tot am în minte de câțiva ani, în vremea studenției. Nici eu nu știu dacă o să o duc la bun sfârșit, dar îmi doresc să fac cât mai mult din creasta munților noștri și începem așa, exact cum am învățat la geografie, cu munții vulcanici, Oaș, Gutâi, Țibleș, Rodnei, Căliman, Gurghiu, Harghita și așa mai departe, până o să înceapă vremea proastă, iarna, să vedem, o lună, două, să tot fiu prin munți. Acum începem cu ziua întâi pe Via Carpatica. Rămâneți alături de Smiley Traveler și încurajați acest proiect cu un share, un like și nu uitați că vă puteți urmări și pe Instagram, unde postez zilnic live. Ok? Cale bună și drumuri însorite, poteci însorite. Zona asta e cam puțin populată, deloc turistică. Mai multe animăluțe, am văzut chiar o vulpe și am întâlnit și niște băieți din România, din Polonia. Au venit cu mașina și se plimbă pe aici prin Carpații noștri și ai Ucrainei. Căci da, Carpații se întind din Ucraina până în Polonia. Haideți să-i salutăm. Hey guys, I want to say welcome to Romania. So Hello? they're from Poland. Yes, we're from Poland. So you're most welcome in Romania to discover our beautiful nature. Yes. So Right. yeah, enjoy. All the best. Very much. Sunt recunoscător Salvamontului, care nu de mult, din câte am auzit, s-a ocupat de marcarea traselor. Le vedeți, par bine îngrijite și nouțe. Sunt două, o să merg în paralel cu Triunghiul Albastru și cu Crucea Albastră până la un moment dat. Crucea duce până în Poiana Boroș în vreo 50-55 de minute, iar Triunghiul trece pe lângă parcarea de la Teleschi și duce în vârful Pietroasa în vreo 2 ore 20. Eu vreau să ajung în vârf, dar trecând cumva prin Poiana Boroș, de acolo cred că se scurtează un pic și o să revenim pe Triunghi. Haideți să vedem. Cam
Ceață, ceață. Nu se vede nimic la 10 metri în față. Da, aici se despart potecile. Sper să se reîntâlnească la un moment dat. Stânga, 3 ore, 5 minute spre vârful Pietroasa prin parcarea Telescaun, așa că vreau să evit parcarea și o iau spre Poiana Boroș. Mai sunt 45 de minute, de unde sper să mă reîntâlnesc cu triunghiul. Da, e bine să fii informat, echipat corespunzător pe munte. Normal, să nu pleci singur, o să mă întâlnesc cu un prieten în Rodney pentru câteva zile. Vreau să spun că pe lângă aplicația Maps.me, pe care o folosesc în general când călătoresc, care poate fi folosită offline, dacă îți descarci hărțile și nu ai nevoie de internet, doar pe GPS, satelit. De asemenea, pentru munții noștri există aplicația Munții Noștri, inspirată din cărțile, colecția Munții Noștri pe care o am aproape integral acasă. Există pe telefon hartă și chiar mă uit, crucea se va întâlni la un moment dat cu triunghiul. Fac treaba bună băieții și țin minte că în Munții Noștri autorul Naionescu a scris câteva cărticele și am impresia că dumnealui a fost cel care a făcut creasta prin anii 80 a Carpaților și a descris-o. Sper să nu fie ultimul și mulți să-i urmeze nebunia de a descoperi crestele frumoșilor noștri munți. Câmpul d'Occhi. Pe hărțile vechi, acest drum era marcat cu cruce roșii. Haideți că mai sunt 25 de minute până la Poiana Boroș și deja s-au intersectat drumurile. Am ajuns la un drum forestier care vine de la parcarea de la Telescaun și ne-am intersectat cu triunghiul. Spune vârful Pietroasa 2 ore. Așa că am scurtat un pic și n-avea rost ce să vedem o parcare. Chiar sunt plăcut impresionat. Vezi destul de des marcaje, semne, timp orientativ. Ar trebui să profit de ele, ca și se știe. Munții orientalii sunt destul de prost marcați și orientarea va fi destul de dificilă, dar nu ne plângem. Chiar ne bucurăm. Am ajuns la o fântână, fântâna de sub Piatra Frasinului și totodată la Poiana Boroș. A cam plouat toată noaptea, așa că e o ceață, e umezeală, chiar dacă încă nu plouă, că se anunță zi umedă, se fleașcă, parcă mi-e și de sub duș. Până acum s-a respectat, 55 de minute până în Poiana Boroș și mai avem o oră jumate până în vârful Pietroasa. Pune-te pe aici. Păi, normal să fie și vârfuri fetițe, nu doar Pietrosul Rodney, Pietrosul Călimani. Hai să întâlnim pe domnișoara Pietroasa. Interesăm și cu alte marcaje, ia să vedem. O cruce galbenă. Deci vârful Pietroasa, oră 25. Deci dacă veniți din Boda Oșanul
puteți ajunge aici. De aici se face o oră 20. Și traseul este făcut de Salvamont Satu Mare. Încă suntem în județul Satu Mare și vârful de asemenea. Ulterior vom trece în Maramureș. Ce ceață! Și când bate vântul mai tare, ai impresia că plouă cu găleata, că se scutură copacii. Găsim și apă suficientă. Acum dăm de al treilea izvor, izvorul Pietroasa. Felicitări încă o dată Salvamontului din Satu Mare, s-a ocupat foarte bine de marcajul traseului și 45 de minute până în vârf. Deja suntem în Golul Alpin. Golul Alpin, Pietroasa. Ceață, umezeală, vânt, dar asta e frumusețea și aventura de pe munte. Suntem în Golul Alpin, chid că nu la o altitudine prea mare. Mai avem un pic până la vârful Pietroasa. Putem ajunge direct urmând marcajul pe care l-am urmărit de jos, triunghiul albastru, sau putem face un mic ocoliș prin Crucea Roșie să vedem și Sfinxul Oașului, care este monument al naturii. De ce nu? Haideți, facem 35 de minute și avem și izvor. Oh, se urcă, se urcă. Ia să găsim noi un băț, ne-ar fi de ajutor. Ui. Văd că e și un traseu de cățărat. Wow! Cu ceața asta e chiar fain. Așa, totul mistic. Și scrie alpinism 3 turnuri. Și vezi trasee omologate, trasee 8, 9, 6, cu nume precum Diedru Negru, Fata în Alb, Apus de Soare, Ambitio, fain de tot. Da, cele 3 turnuri. Aici 2 grupante într-unul, aici la mijloc 1 și aici încă 1. Da, lângă primul turn se află de fapt Sfinxul Oașului, care are cel puțin de aici o formă falică. Mi-aduc aminte de Valea Iubirii la Vale în Capadocia, cu tot felul de formațiuni naturale în formă de puțulici. Cam așa pare de aici și Sfinxul, care poate fi escaladat de asemenea. Zece minute până la vârf, Crucea Oașului, Belvedere. Din păcate, cu ceața asta nu vedem nimic împrejur. Atenție, pericol de cădere în gol. Da. Nimic, nimic. Nimic nu se vede. Nimic.
Dragilor, țara Oașului! Am ajuns, dragilor, vârful Pietroasa, 1200 de metri. Aici duce și teleschiu, se poate ajunge de jos, dar normal, e mult mai frumos cu rucsacul în spate să simți cu adevărat muntele. Pârtia de aici este foarte puțin cunoscută sau nu foarte utilizată și nici nu știu exact dacă suntem în munții Oași sau munții Igniș sau cumva între, căci de câte am văzut, am tot căutat, vârful cel mai înalt din munții Oași este dat de multe surse ca fiind vârful Piatra Vâscului, 917 metri, care este fix la granița cu Ucraina. Aici Pietroasa 1200 de metri. Mult mai mult. Se pare că suntem, nu știu, în țara Oașului, oricum, în grupa de munți vulcanici Oași, Gutâi, Țibleș, și suntem pe creastă, continui spre Poiana Soci, Pietrele Malec, vârful Țiganu. Vom urma creasta de marcaj bandă roșie. Munte, din păcate nu putem admira ce se vede împrejur, dar ne bucurăm de aer curat. Facem o mică pauză și continuăm. Asta e traseul pe care îl voi continua de pe vârful Pietroasa de aici până în Poiana Soci. O oră jumate și vom trece prin peretele Melec, vârful Țiganu. Avem și harta, nu știu cât se vede, mă văd eu aici. Ne-am plecat de la bun, Luna Seș. Am mers pe banda albastră, jap, ne-am reintersectat cu triunghiul albastru, Poiana Boroș, Sfinxul Oașului, vârful Pietroasa, și de aici continuăm pe traseul de bandă roșie care vine de la Piatra Tâlharului. Bun, și peretele Malec, îl vedem, vârful Țiganu, și deja nu se mai vede, la stânga se desparte, să bulina galbenă merge înapoi spre pornire Telescaun, dar noi o să continuăm pe creastă spre Poiana Soci. Coborâm. Cam 10 minute au mers în paralel traseele de bandă roșie cu cerc galben. Se desparg, noi mergem mai departe. Banda roșie ne va purta prin peretele Malec și vârful Țiganu către Poiana Soci. În bățul și procedem. Papa omletă. Rămânem doar cu banda roșie. Trec țigan pe drumul plin de fum, ratatitara, Giacardea, vârful Țiganu. Politically corect, incorrect. Hai, suntem la 1186. Continuăm. Și din nou aici ar trebui să fie un punct de belvedere. Dar dimineața nu ne dă voie ceața. Am dat și din izvoraș. Cum am spus, de apă nu trebuie să vă faceți griji pe traseele de pe aici. Izvorul Țiganu se numește, ne-am reîntâlnit
cu omleta, cu bulina galbenă, mă rog, ca să ne despărțim iar de ea la un moment dat. Cât mai avem, Poiana Soci? 50 de minute. Și aici avem și o băncuță, o vatră, să facem focul. Merge. O pauză de masă. Ne încălțăm și telefonul. O fi el greu, dar e bun. Am un powerbank de 30.000 de mAh. Bune pe drum. Fructe confiate, nuci, migdale, alune. Am și o baterie solară, dar ai nevoie de soare. Sper am parte și de el, de prietenul meu, soarele. M-am uitat pe hartă și suntem chiar la granița între cele două județe, Maramureș și Satu Mare. Și o să mergem pe ea până la Poiana Soci. Hai! Cred că fructele astea confiate le-am de prea mult timp. Miros deja la țuică. Le mâncăm repede. N-am mers mai mult de 5 minute, a început să plouă, fix unde se despart iar cele două marcaje. Gata, rămânem pe banda roșie până în Poiana Soci. Ne anunță 45 de minute. Băi, ploaie, băi! Continuă să plouă, dar nu-mi pasă, că eu mi-somu pădurii, eu mi-somu pădurii și nu mor mânca lupii, și nu mor mânca lupii. Hai țurai și țurai, hai țurai și țurai, hai țurai și țurai, hai țurai și țurai. Păi cred că numai eu, lupii, urși pe aici. Cine să mai fie? Poiana Soci! Gata! Am ajuns, am terminat o parte din traseul de azi. Continuăm spre județul Maramureș. E bine că e marcat și aici. Către localitatea Blidari urmăm Triunghiul Roșu. Așa că trebuie să mulțumim și salvamontului din județul Maramureș. Jos pălăria, jos gluga. Ați făcut o treabă bună. Okidoki, nu scrie câți kilometri, cât avem de parcurs, dar o luăm încetinel, ploaia s-a mai domolit, cale bună. De aici totodată se poate întoarce la Telescaun, la parcarea de la Telescaun, prin Triunghiul Roșu și un traseu neomologat duce spre vârful Rotundu. Dar noi mergem spre Blidaru.
Muntele Fumegă. Cred că de pe acolo am venit eu. Și am apropiat de civilizație. Garduri, căsuțe, noroaie. Traseele mi s-au părut ușoare, chit că descrierea salvamontului la unele spune dificultate medie. Poate tind să le dau dreptate pe vreme de genul ăsta, pe ploaie. Am căzut de câteva ori, pe noroi e destul de alunecos. Hai spre sat, spre Blidaru. Când am început eu să merg pe munte prin studenție, tot citeam descrieri ale traseelor și vedeam, se urmează un drum de TAF. TAF, ce-o fi la TAF? Vedeți aici, TAF, transport autoforestier. Și ele, mașinuțele astea, pe ele să le învinovățiți pentru noroaiele de pe trasee și defrișări totodată. Uitați unde-i TAF-ul și noroiul. Și copacul căzut. Am ajuns în sat, am dat de asfalt. Și în satul Blidaru am pierdut marcajul triunghiul roșu, dar am dat în schimb de marcajul Meme, care este aici, via Maramureș. Este tot un traseu la picior care străbate această minunată zonă a țării. Și să vedem exact unde duce flow. Ați auzit? Pasăre ceva. Eu trebuie să ajung la un baraj, la un lac, Friza. Am făcut cam o oră 45 pe triunghi. Așa. Și să vedem. Continuăm azi. Continuăm, căutăm un adăpost. Vedem și cu vremea asta ce facem. Da și o beșiricuță. Din sat în sat am ajuns în Valea Neagră, mai avem un pic până în Firiza și vreo 4 km până la lac. Și uitați, ce vă spuneam, Meme, drumul Maramureșului. Și iar a început să plouă. Asta ne postim un pic într-o stație de autobuz. Ia uitați, dragilor, ce foișor drăguț am găsit, cu vedere la lacul Firiza. Poți să pui și cortul, poți să dormi și înăuntru, sunt băncuțe, dacă plouă, și cu siguranță va ploua, așa că la fix. O zi frumoasă, vă mulțumesc că v-ați uitat și e de-abia prima zi, aventura va continua și mâine. Toate cele bune, somn ușor!